Așa. Așa, gata. Răzvan Rusu, Uzina Cup, Event 4. 4, Scale. Bravo. Ce e? Sala închisă. Hai că obosezi deja că s-a mult. 16? Creta? E la Beni, nu? Da. Mă ocup eu de... Vrei să filmezi? Aici m-aș urca. Ce? Băți, gata, hai. Hai că pierzi vremea. Avem ring, să avem bară, avem tot arătat. Hai. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start. Music. Să ambală motor, că lumea țipă doar cât trece vindătorul. Educați, la fel ca prădătorul, că nu te fine de suprapuțuitorul. Motivat, ca într-o finală jucătorul, cupa mai mare ia mereu câștigătorul. Programat, să spargem difuzorul, ridică topa maxim să vezi numai scurtătorul. Acuzat, că-am colorat decorul, și că știi numai controlul. Judecat, că nu mai dăm onorul, când trece omorul, justă conducătorul. Aranjat, să moară urcătorul, să-și apă să vorbească singur turnătorul. Obligat, să scrie viitorul, istoria mai vrea un pas în felul următorul. Mulți-am încercat să-l bagă fără rezultat. Timpul nu e ca la ceas, unde de atent suntem următorul pas. De la drumul pușan suntem următorul pas, sună următorul suntem următorul pas. Sau fără bani suntem următorul pas, niciodată în spate de tot acasă oameni. De la primul pușan suntem următorul pas, sună următorul pas, suntem următorul pas. Hai! Hai că ai timp bun, ce mai bun timp ai! Următorul pas las, la o parte orice stați, un cap compas, gata de extras, în orice moment din regionul nas. Ciorle în spate! Următorul pas suntem doar noi. Așa, așa! Cu capul gaz de la București, Craiova, Timișoara, Iași, 15 ani. Nu te-au fost de gaz, fiecare a fost la rândul lui. Următorul pas am crescut, când era totul din pas, când vedeai odată la treabă un ananas. Nu se mai citește, de-a glas, nu mai se mai bea, ce venie în spate. Hai, mai două! Nu ne mai rămas, decât să fim gata și ne vedem următorul pas. Mulți am încercat să-mi placă fără rezultat. Timpul nu e ca la ceas, unde ne haidem, suntem următorul pas. De la primul puștan suntem următorul pas, sună următorul pas, suntem următorul pas. Sau următorul suntem următorul pas, niciodată în spate nu ne-am Încet, sigur! de la primul puștan suntem următorul pas, sună următorul pas, suntem următorul pas. Sau următorul pas, suntem următorul pas, niciodată în spate nu ne-am pune să moare. Bun, bun! Ia-l cu tine! Hai, trage, trage! Hai, 8 cu 7, 8 cu 7. Sau 7 cu 8, câte poți? 1, 2, 3, Keeping. 4, Hai, 8. 5, 6, 7. Bun, bun. Haide. Un pic mai mult. Că trebuie să te bați, ca fi bine să-i omori.
4 corecte. Una. Mai una. Bun. Hai, hai. Perfect, Cali, foarte bine. Respiră, respiră. Lasă-se curăță. Fără pauză, fără. 3, 2, 1 și... Ai fost odată, ai ieșit, ai intrat din nou. Tu ce faci de acum încolo, nu contează deloc. Și dacă pleci, te întorci și să putea să fie vreo 20, 30, 40, cine știe. Ai fost odată, ai ieșit, ai intrat din nou. Mai două, hai. Una, două, hai. Schimbă mâna, repede. Schimbă mâna, hai. Respiră, respiră pe ele. Respiră, dă-i drumul sus. Respiră pe ele, respiră. Du-te direct, du-te direct. Dă-i repede, dă-i repede. Dă-i direct. Picioarele în spate, picioarele în spate. Două. Picioarele mai în spate. Hai, hai. Trage. Mai 10, hai, nu. Hai, mă, trage. Unul pare important, doar că asta e și mai important.